Salutare prieteni și bine ați venit! În ultima vreme pare că nu mai cumpărăm nimic dacă nu are o gardă la sol de cel puțin 20 de centimetri. SUV, SUV-uleț, SUV-ușor, crossover, etc. Ce s-a întâmplat cu bunul break? Sau shooting brake, dacă vrem unul mai frumos. Eu am condus cele la shooting brake, o mașină absolut superbă, cu o mică problemă. Germanii voiau bani de Mercedes pe acea mașină. Cum ar fi dacă v-aș spune că poți avea o mașină cel puțin la fel de frumoasă, mult mai ieftină și cu 7 ani garanție? Noua Kia Proceed GT. Treaba noastră de astăzi este, pentru început, aceea de a admira spatele acestei mașini. Uitați-vă un pic la spatele acestei mașini, la forma lui bombată, la liniile acestea unduioase, la înțelegeți ce vreau să spun? În sfârșit, este un spate de mașină foarte frumos, complimentat de aceste stopuri cu LED excelente, de lampa pe frână în stil Formula 1 și de evacuarea dublă funcțională. Dacă ne vom uita în portbagajul de 594 de litri, vom vedea și scopul nostru de astăzi, și anume acela de a livra aceste aranjamente florale făcute din flori de săpun și oferite de Expressive Flowers. Trebuie să le livrăm undeva în afara Bucureștiului. Și dacă Teddy n-ar trebui să se murdărească, el ar avea loc și undeva aici, doar că vrem să ajungă cu bine, așa frumos cum a fost el pregătit de doamnele de la Expressive Flowers, vrem să ajungă la destinație. Așa că să ne grăbim. După cum vedeți, noi acum folosim și separatorul ca să nu se bălângăne chestiile pe aici. Să ne grăbim să ajungem la destinație. Dar cum recunoști cel mai ușor o Kia Proceed GT? Foarte simplu. Pentru început, garda la sol de 140 de mm o face să pară mult mai agresivă. Această agresivitate fiind potențată și de câteva elemente exterioare, cum ar fi pragurile și bara față, care au aceste inserturi cromate cu niște linii roșii pe acolo sportive, care arată foarte, foarte interesant. De asemenea, ca să-ți dai seama că este un GT, trebuie doar să vezi grila față pe care scrie GT, tronează sigla GT. O grilă față care este mult mai interesantă decât am crede, pentru că cumva ea este neagră, dar în spate se află o meșă roșie și e ca și cum arată ca o femeie care e dată cu ruj negru, știți? Ceva se ascunde acolo în spate. Arată interesant. Dar de ce e nevoit un break să arate interesant? Păi foarte simplu, pentru că atunci când nu-l vezi, poți să-l auzi. Dar despre acestea vom vorbi mai multe când suntem la drum întins. Fiind un break, trebuie să fie o mașină ergonomică și confortabilă. Doar că roțile acestei mașini nu prea o ajută. Jantele sunt pe 18, balonul 225/40, deci vă dați seama, atunci când iei o linie de tramvai, o cam simți. Și suspensia este un pic întărită, evident, pentru a ține în frâu toți acești cai putere. Dar norocul este că scaunele sunt extrem de confortabile. Și acum am trecut peste un limitator de viteză. Ați văzut, ne-am zgâlțit puțin, dar, în ciuda acestui lucru, mașina este destul de confortabilă pentru, să zicem, postura sportivă pe care o are. Dar mai ai nevoie să știi un lucru atunci când mergi în oraș, și anume dacă poți să cari oameni, pentru că în oraș de multe ori asta faci, prieteni, familie, etc. E bine, eu pot să vă spun că 3 persoane încap pe bancheta spate fără problemă și, după cum ați văzut, în portbagaj fără problemă încap și bagajele lor. Consumul, pentru că suntem în oraș. Consumul deocamdată este la 10 litri, dar abia am dat un reset. Consumul pe o perioadă mai întinsă este de 8,5. Deci consumul acesta de 10 este după resetul dat ieri,
iar acesta de 8,5 este de 873 de km încoace. Deci probabil acest 8,5 este mult mai reprezentativ pentru consumul acestei mașini, în mare parte condusă în oraș. Și acum că suntem pe autostradă, să vă spun ce ne pune în mișcare. Un 1.6 de 4 cilindri ce dezvoltă 204 cai putere și 265 Nm. Atenție, pe o plajă de la 1500 până la 4500 de turați. Ceea ce permite acestei mașini, cu doar tracțiune față, să accelereze de la 0 la 100 în 7,5 secunde. Și știți ce? Modul sport. Și să încetinim până la, nu știu, 80 de km la oră. 84, 83, 82. Bun, avem 80, accelerez acum. O 130. Este o mașină, este un motor cu foarte mult caracter, îl auziți? Cu mult mai mult caracter decât te-ai aștepta, mai ales în modul sport, când vine vorba de accelerații. Pedala răspunde foarte, foarte bine la comenzi. În oraș simți că și manevrabilitatea este acolo unde ar trebui să fie, dar în curând vom ajunge pe un drum un pic mai virajat și acolo voi vorbi și despre acest lucru. Vom vedea exact cum se comportă mașina pe un drum mai virajat și cum se așează. Dar din punct de vedere al simplei accelerații, trebuie să facem asta încă o dată. Acum nu suntem în modul sport. Când nu mai suntem în modul sport, nici nu se mai aude evacuarea așa tare. Deci există acolo un flaps mic, ca să zic așa. Să încercăm din nou de la 90 la 130. Ia să vedem. Dau un pic pe dreapta. Bun. Acum avem 90. Am în față aici, în mijloc, pe micul ecran electronic, am un mic afișaj. În stânga pot vedea cuplul pe care mașina îl folosește și în dreapta văd ce presiune se aplică în turbină și fix în mijloc numărul de kilometri, dar electronic afișat. Accelerăm din nou de la 90. 3, 2 și... ...135 de fapt, direct. Deci, acestei mașini nu este absolut deloc frică să facă depășiri. Acum, la a doua accelerare, nu am fost în modul sport. Acest lucru s-a văzut puțin pentru că atunci când nu ești în modul sport, parcă un pic mai mult stă cutia și se gândește oare ce vrea să fac acum? Vrea să accelerez, ok. Și apoi pleacă. Chiar și așa, odată ce mașina se pune în mișcare, accelerația este extrem de fluentă și constantă, fără să simți că, aoleu, există vreo gaură în putere și fără să te facă să te simți în nesiguranță că poate, Doamne ferește, nu vei putea face cine știe ce depășire. Și că tot veni vorba de a te simți în siguranță, după cum vă dați seama, există în această mașină toate lucrurile cu care ne-am învățat până acum. Avem un lane keeping assist, avem un collision assist, deci nici nu ieșim de pe bandă, nici nu ne lovim cu nimeni dacă este în fața noastră, fie că este pieton, fie că este mașină. Da, avem și cruise control adaptiv. Deci confortul îți este asigurat. Dar și atunci când vrei să depășești, poți să faci asta foarte ușor. Revenim pe drumul virajat. Acum că în fața noastră urmează să se aștearnă câteva, spunem, viraje mai interesante, haideți să le negociem. Mașina este deja în modul sport și pentru că drumul este un pic mai liber, putem să mai facem o accelerație. Este prima mașină. Pentru început trebuie să vă spun că pe mine mașina aceasta m-a uimit extrem de mult. Nu mă așteptam să fie atât de agilă pe cât este. Dar este prima mașină cu o cutie, bine, aceasta este un 7 DCT, dar cu o cutie automată, chiar dacă e dublu ambreiaj, știți ce vreau să spun? E prima mașină cu o cutie automată la care simt nevoia de niște padele aici. Pentru că, fiind un break și practic caroseria break, nu ți-o imaginezi ca fiind sportivă, parcă îți vine să
o conduci cât mai mult sportiv, tocmai pentru a demonta acest mit, cum că break-ul nu este sportiv și uneori parcă vrei să mai și uimești pe alți participanți la trafic. Și ar fi interesant să ai aici o padelă, să dai odată minus și să poți accelera, astfel lăsându-i cu gura căscată pe toți cei care au alte branduri, alte mașini prin trafic. Dar manevrabilitatea, ei bine, aici break-ul acesta chiar uimește. Suspensie cu arcuri independente pe spate, pe față McPherson, o coloană de direcție foarte agilă, mai ales când mașina este în modul sport, și o caroserie care pare că își pierde complet masa atunci când cauciucurile astea, care în oraș poate nu erau atât de confortabile, nu asigurau un confort atât de mare, aici aceste Michelin Pilot Sport 4 se agață de tot ceea ce înseamnă pavaj și îți permit să te joci cu banda de putere în orice curbă ai simțit tu nevoia. Astfel, mașina, cred că și masa aceea în plus pe puntea spate, mă refer la efectiv caroseria break, masa aceea în plus apasă pe puntea spate și astfel mașina este extrem de stabilă. Efectiv nu ai impresia că ai conduce un break, pur și simplu crezi că e un hatchback, atâta tot. Nu simți vreun efect de pendul sau ceva de genul acesta. Pur și simplu este o mașină ca toate celelalte, care se întâmplă să fie una excelentă cu tracțiune față. Nici măcar nu am simțit nevoia să schimb eu vitezele. Din nou, simt nevoia să am niște padele aici mai mult ca în oricare altă mașină. Și nu știu de ce. Pur și simplu cred, pentru că și motorul acesta este extrem de, să zic eu, e plin de caracter așa. Nu e pur și simplu un 1.6 care se aude acolo doar un pic, nu. Este foarte interesant modul în care se aude, e foarte interesant modul în care comunică. Este foarte tare plaja aceasta de cuplu, de la 1500 la 4500, cum spun ei. Cutia te ține exact în plaja aceea de cuplu, mai ales când ești în modul sport. Deci comunici foarte bine mecanic cu mașina și mi-ar plăcea să am și padelele ca să pot să comunic și mai bine. Nu prea vine să pun aici, să dau minus. Interesant. Dar acum trebuie să scoatem mașina din modul sport și să ne pregătim să tragem pe dreapta, pentru că în curând ajungem la destinație și aproape că am uitat cât am condus pe aici cu serpentine. Noi avem o încărcătură foarte prețioasă în portbagaj și sper că nu s-a vărsat nimic pe acolo. Revenim. Am ajuns și la destinație cu aranjamentele noastre de la Expressive Flowers intacte, ceea ce mă bucură enorm. Și acum o să mă întrebați, care e legătura între flori și această mașină, între aceste aranjamente florale și această mașină? Foarte simplu. O să vrei să-ți cumperi mașina asta, o să vrei să o convingi pe soția ta să nu puneți pe asfalt încă un SUV diesel sau mai știu eu ce, probabil gri. O să vrei să faci asta, o să vrei acest break superb, o să vrei să știi că este 31.000 de euro, ultra echipat, așa cum îl avem noi, și o să vrei să știi că dacă vrei această mașină cu motorizarea aceasta, o poți avea de la 24.000 de euro cu TVA inclus, ce-i drept cu o cutie manuală în 6 trepte, dar dacă acea cutie se aseamănă măcar puțin cu cea de pe i30N, atunci te vei distra și mai mult decât am făcut-o eu astăzi. Și o să vrei să știi că soția ta va fi mult mai înțelegătoare atunci când tu vei vrea să îți înscrii noua Kia Proceed GT, dacă înainte îi oferi un mic gest de pace. Cu siguranță lucrurile vor fi mai altfel vor merge negocierile. Prieteni, dacă v-a plăcut review-ul nostru, dați-ne un like. Dacă nu, e un buton și pentru asta. Și dacă vreți să vedeți și alte astfel de review-uri sau alte experimente pe care noi le mai facem,
cu mașinile, atunci abonați-vă. Dacă sunteți deja abonați, urmăriți-ne și pe Instagram, pentru că acolo punem poze și story-uri cu orice năzbâtii mai facem noi. Și dacă vă interesează așa ceva, și după cum spuneam, există cel puțin un caz în care vă interesează așa ceva, atunci căutați pe Facebook Expressive Flowers. Până data viitoare, rămâneți pe eBlog Auto. La revedere!